Bă. Le bag la pușcărie. A făcut fentă că s-a plecat. Stai că mi-a trecut și mie pixul pe ăla și bag o bucată așa tare. Vă salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. În videoclipul de azi o să reacționăm probabil la cel mai popular scandal din România, Moldova. Andreea Bostănică și Iuliana Beregoi s-au bătut și sunt foarte curios să văd ce au făcut. Am rugat pe cineva să-mi trimită câteva clipuri pe TikTok, secvențe din scandalul lor și o să reacționăm împreună la ele. Am încercat pe cât posibil să nu mă uit, am văzut doar o mică fază și am zis nu, că trebuie să fac un video pentru asta. Am 4 videoclipuri la care o să reacționăm, o să citesc și ce au scris ăștia în presă, dacă s-a scris ceva, probabil 100% da, adică. Hai să vedem primul clip. O să mă uit prima dată la asta în care s-au bătut. Hai să vedem ce au făcut ale noastre. De ce voi la voastră unde e educația? Da, voastră unde e educația? Noi îți creștem? Noi îți creștem? Bă, eu nu prea am urmărit scandalul ăsta și nu prea știu gen de la ce s-au luat, dar habar n-am. Nu-i dreptul tău să filmezi. Nu-i dreptul tău să filmezi acum. Mamă, ce s-a băgat în ea. What the fuck? Bă, ce faci, mă? Bă, voi ați văzut cum i-a băgat mâna în ochi? What the fuck? Ia. Doamne, asta reacționează. Ia. Mamă, ce i-a băgat mâna în ochi, bă, vere. Opa. Ești nebun. Bă, dar s-a băgat și omul ăla. Bă, ăla-i bărbat, să dăm femei, what the fuck? Mie mi se pare foarte amuzant accentul ăsta al lor când se ceartă, e incredibil. Ia, se iau și ăștia la bătaie sau? Eu nu m-am atins deloc de Andreea ta. Tocmai ce am ieșit de la ambulanță, de urgență. Am ieșit de la ambulanță de urgență. Hai să vedem următorul clip că sunt foarte curios. Ia. Eu nu o să... Le bag la pușcărie? What the fuck? Nu cred așa ceva, că ea a început vere, n-are cum. Ea a fost prima care a dat în Ana, gen, și n-are niciun sens. Și n-are cum să facă asta, cred. Cred, nu știu legile. Bătută așa și bine. să mi se ofere lovituri cu pumnul în cap de către un bărbat. I-a dat ăla cu pumnul în cap, nu cred. N-am fost așa atent. What? Islam, care nu știu cine e, să mă lovească el pe mine în cap și să mă înjure pe mine. Da, păi cum? Nu se poate. Pe lângă că Ana mi-a oferit lovituri în cap, când voia... Bă, vere, i-a băgat asta mâna în ochi și zice mi-a oferit lovituri în cap. Am să chem poliția și ambulanța. Și a venit armata poți să chem, gen. Iuliana Beregoi, foarte rapid, când a văzut că nimeni nu mai filmează, pentru că mie mi s-a făcut rău de la lovituri, a văzut că nimeni nu mai filmează și ce a făcut? A venit și mi-a dat 2 pumni în cap. Eu Să zic asta, când nu s-a filmat nimeni nimic. Nu știu ce zic. Da, mi-a dat 2 pumni în cap. Eu doar când deschid ochii să văd ce se întâmplă, a fugit repede înăuntru un restaurant. Bă, eu am rămas mască. Eu vreau să vă spun... E avertizat că e super. Da, eu vreau să vă spun că această bătaie a fost planificată. Și-au dat interval cum ar veni, nu? A fost planificată. Eu nu o să permit... Ok, nu știu ce să zic despre videoclipul ăsta. Nu vreau să-mi dau o părere cu cine țin sau probabil au ambele cât o vină, gen n-are cum să n-aibă vreuna vreo vină și una să fie îngeraș, dar gen n-are cum. Ambele au vină, gen, sau toate trei, mă rog. Toată lumea care a fost în scandalul ăla are cât o vină, gen. Surorile Beregoi în lacrimi după tot ce ele au sărit la bătaie către Andreea Bostănică. Bă, eu am văzut că Andreea Bostănică a sărit. Nu știu ce să zic, nu știu dacă mai există o filmare de înainte. Probabil ele au sărit, dar în videoclipul ăla se vede că Andreea intră prima în Ana, gen. Cum poți fi un monstru în halul ăsta? Eu am ieșit... Andreea Bostănică, da? Uitați-mă. Mamă, și-am zis, vere, că i-a băgat mâna în ochi. What the fuck? Noi stăteam liniștiți și îmi comandam mâncare la masă.
Asta e femeie sănătoasă. Serios. Da, voastră unde e educația? Dar voi pe asta vreți să creșteți? Comedii care iubit? Care iubit? Liniștești, domnișoară. În timp ce sora mea plângea după ce a fost bătută, atât de tare a fost afectată, vocabularul de la final râdea de sora mea că plânge mama și fiica care... Da, mă rog. Băi, voi sunteți sănătoși mental, femeilor. Doamne, bă, ce văd. Dar nu vine să cred că e real așa ceva, ia. Sorile puse de Ana, după bătaie. Da, eu am văzut gen... Bine, a zgâriat un pic. Bă, nu e chiar așa rău, să victimizează puțin, gen, nu e extraordinar de rău, e... Da, e, important e că e. E impresionant cum cineva care înainte de sosirea poliției și ambulanței făcea gesturi provocatoare, scotea limba și căuta conflictul. Ajunge apoi să joace rolul victimei, mai ales când propriile imagini arată exact cine a sărit la bătaie. A intrat în restaurant intenționat să ce? Să filmeze și să provoce? Sunteți o familie diabolică, nu pot să cred că a folosit cuvântul diabolică. Refuz să cred că a zis diabolică. Bă, vere, e altă lume ce se întâmplă acolo, nu pot să cred. Ia, că mai e un video. Sunt mai multe story-uri cum ar veni. Andreea Bostănică, da? Uitați-mă. Da, asta l-am... Noi stăteam liniștiți și încă acasă. Da, gen, uite, aici se vede că Andreea sare, ia. Da, și uite, îi bagă mare palmă în gură. Ia, să apleacă, să facă gen... Făcea fentă că a făcut fentă că s-a plecat. Stai că mi-a trecut și mie pixul pe ăla și bagă o bucată așa tare. Am găsit aici o poză, a făcut cineva poză când i-a băgat mâna în ochi. Fix ce ziceam eu, dar nu am apropiat așa să vedeți. Bă, i-a băgat destul de rău mâna în ochi acolo, n-avem ce să zicem. Știu că și ție îți place așa, să te miști în muzica. Conflictul dintre Iuliana Beregui și Andreea Bostănică a depășit granița disputelor din mediul online. Cele două influencerițe susțin că au fost implicate într-o altercație petrecută într-un restaurant, iar după incident au apărut acuzații grave de agresiune fizică și verbală. Fiecare dintre protagoniste, what the fuck, alt cuvânt ați găsit și voi? Fiecare a prezentat public propria versiune a evenimentelor. Cam atât cu videoclipul ăsta, cred că am văzut și am citit destule, nu vreau să citesc prea mult să mă afund mai rău în drama asta, că nu vreau să fac din canalul ăsta un canal de dramă. Bă, ce să zic, nu faceți ca ele, nu vă bateți, că nu e ok să vă bateți. Încercați din toate puterile să evitați conflictele de genul în cel mai calm mod, chiar dacă uneori nu se poate, să nu ajungeți așa că, bă, nu e ok. Rămâneți așa frumos cum sunteți, nu vă bateți că are sens. Bă, pe final vă zic și eu să băgați acolo un pumn butonului de like, să dați subscribe dacă vă place ceea ce fac și vreți videoclipuri în continuare. Nu vă garantez că o să mai fac reacții prea dese cu reacții la chestii. Depinde și ce chestii îmi sugerați, dar foarte multe reacții nu știu dacă o să fac. V-am lăsat, ne vedem la următorul videoclip.